Al doilea om din PNL, Claus Iohannis, a anunțat astăzi la București că negocierile dintre PNL și PSD au eșuat. Au fost mai multe runde de negocieri, mai multe întâlniri, mai multe discuții și cu toții am putut să observăm că undeva pe la sfârșitul săptămânii trecute s-a ajuns într-un impas. Astăzi tragem concluzia că negocierile pentru remanierea guvernamentală au eșuat. Această situație, evident, va fi adusă la cunoștința și în dezbaterea delegației permanente a Partidului Național Liberal, ședință care va avea loc mâine, probabil în jurul orei 19, și acolo se va trage o concluzie.